Bună, azi vă prezentăm gingerbread pentru Samsung Galaxy S. Aici încercăm. A căzut. Mai încercăm încă o dată. Am încercat. Azi vă salutăm. Acum ne dezvoltăm ingredientele. Eu sunt șmecherul Alex. De pe YouTube. De pe YouTube este userul meu și el e Andy. Este Andy. Uite-i fața. Bine, vă salutăm. Pa! Pa! Galaxy România, vă salutăm. Mișto!